externe. Vă mulțumim că ați răspuns invitației noastre și că susțineți demersurile noastre de informare a cetățenilor români cu domiciliul sau reședința în străinătate cu privire la organizarea alegerilor parlamentare din acest an. Așa cum am anunțat, tema conferinței de astăzi vizează stadiul demersurilor Ministerului Afacerilor Externe privind organizarea în străinătate a alegerilor parlamentare din acest an. Conferința de presă va fi susținută de reprezentantul cu însărcinări speciale pentru procese electorale din cadrul Ministerului Afacerilor Externe, domnul Iulian Ivan. După prezentare, vom avea timp și pentru întrebări. Eu mă opresc aici și îi dau cuvântul colegului meu, domnul Iulian Ivan. Mulțumesc! Bună ziua și vă mulțumim pentru participare. Voi începe prin a menționa pe scurt atribuțiile Ministerului Afacerilor Externe referitoare la organizarea alegerilor parlamentare în afara țării. Astfel reamintesc că în conformitate cu legea 208/2015 privind alegerea Senatului și Camera Deputaților, precum și pentru organizarea și funcționarea autorității electorale permanente, atribuțiile Ministerului Afacerilor Externe vizează asigurarea de sprijin logistic pentru biroul electoral de circumscripție pentru cetățenii români cu domiciliul sau reședința în afara țării, activitățile de coordonare a pregătirii și organizării procesului electoral în străinătate sunt asigurate de către biroul electoral de circumscripție pentru cetățenii români cu domiciliu sau reședința în afara țării. Reamintesc pe scurt principalele atribuții ale Ministerului Afacerilor Externe. Prin misiunile diplomatice și oficiile consulare, Ministerul Afacerilor Externe ia măsuri pentru identificarea de spații adecvate pentru sediile secțiilor de votare din străinătate, precum și pentru obținerea acordului autorităților din statele de reședință pentru organizarea acestora pe teritoriul lor. Asigură în condițiile legii sediile și dotarea tehnico-materială a biroului electoral de circumscripție pentru cetățenii români cu domiciliul sau reședința în afara țării, ale birourilor electorale ale secțiilor de votare din străinătate, precum și ale birourilor electorale pentru votul prin corespondență. Ministerul Afacerilor Externe, împreună cu Autoritatea Electorală Permanentă și Institutul Național de Statistică, asigură personalul tehnic auxiliar al biroului electoral de circumscripție pentru cetățenii români cu domiciliu sau reședința în afara țării. De asemenea, asigurăm serviciile de comunicații de voce și date necesare birourilor electorale ale secțiilor de votare din străinătate, precum și distribuirea terminalelor informatice, respectiv tabletelor, furnizate de Serviciul de Telecomunicații Speciale, în vederea verificării dreptului de vot și funcționării sistemului informatic de monitorizare a prevenirii prezenței la vot ilegal, împreună cu Autoritatea Electorală Permanentă, asigură informarea cetățenilor români cu domiciliu sau reședința în străinătate asupra modalităților de exercitare a dreptului de vot în străinătate. De asemenea, asigură sumele necesare pentru cheltuielile legate de organizarea și dotarea secțiilor de votare din străinătate, plata indemnizațiilor membrilor biroului electoral și a personalului auxiliar, plata indemnizațiilor membrilor din secțiile de votare din străinătate, distribuirea în străinătate a buletinelor de vot, a ștampilelor cu mențiunea votat și a celor materiale electorale. Asigurarea măsurilor de prevenție și protecție și achiziționarea de materiale de protecție sanitară necesării desfășurării activității birourilor electorale pentru votul prin corespondență, organizate în străinătate, birourilor electorale ale secțiilor de votare organizate în străinătate, precum și a participanților la procesul electoral, acestea constând în, dar fără a se limita la, servicii de specialitate pentru dezinfecția spațiilor alocate secțiilor de votare, materiale consumabile, măști de protecție, mănuși și dezinfectanți. De asemenea, asigură serviciile de comunicații și asigură monitorizarea video a secțiilor de votare din străinătate. În acest sens, referitor la demersurile Ministerului Afacerilor Externe realizate deja sau în curs, aș dori să menționez. Ministerul Afacerilor Externe a asigurat sediul și dotarea tehnico-materială a biroului electoral de circumscripție pentru cetățenii români cu domiciliu sau reședința în afara țării, în acest sens fiind emis ordin de ministru. De asemenea, am asigurat personalul tehnic auxiliar al biroului electoral. În urma cererilor de înregistrare pentru votul prin corespondență procesate de Autoritatea Electorală Permanentă, biroul electoral de circumscripție pentru cetățenii români cu domiciliu sau reședința în afara țării a decis înființarea a 3 birouri pentru votul prin corespondență cu sediul în țară. În acest sens, fac precizarea că birourile electorale pentru votul prin corespondență se subordonează ierarhic biroului electoral de circumscripție pentru cetățenii români cu domiciliu sau reședința în afara țării.
care asigură, conform prevederilor legale, activitățile de coordonare a pregătirii și organizare procesului de votare în străinătate. Totodată, întrucât în străinătate în niciun sat nu s-au înregistrat cel puțin 5.000 de alegători prin corespondență care să opteze pentru trimiterea plicurilor exterioare la sediul misiunilor diplomatice sau oficiilor consulare, în străinătate nu se va înființa niciun birou pentru votul prin corespondență. Atribuțiile specifice în acest caz vor fi preluate de birourile electorale ale secțiilor de votare organizate în localitățile unde există misiune diplomatică sau oficiu consular, acestea urmând să fie desemnate prin decizie a biroului electoral de circumscripție. De asemenea, vreau să precizez că urmarea colaborării cu autoritatea electorală permanentă a fost adoptată o hotărâre a autorității electorale permanente care reglementează procedura gestionării de către misiune diplomatice a plicurilor exterioare primite, iar alegătorii care optează să depună personal aceste plicuri vor primi o dovadă de depunere. Al demers în curs, Ministerul Afacerilor Externe a derulat împreună cu autoritatea electorală permanentă încă din luna iulie 2020 o campanie susținută de informare a cetățenilor români din afara țării cu privire la avantajele votului prin corespondență pe diverse canale, precum social media, radio TV, presă scrisă. Au fost realizate diverse materiale grafice și video, inclusiv spoturi video, care au fost difuzate de principalele posturi TV. Misiunile diplomatice au informat constant asupra acestor aspecte, inclusiv în dialogul cu comunitățile de români, mediul asociativ sau reprezentanții partidelor politice. De asemenea, unii cetățeni români care au optat pentru votul prin corespondență s-au implicat în mod activ în demersurile de informare și comunicare ale misiunilor diplomatice prin videotestimoniale pentru încurajarea cetățenilor români să opteze pentru votul prin corespondență. Cu referire la votul prin corespondență, doresc să menționez că rolul Ministerului Afacerilor Externe este de a oferi sprijin logistic pentru organizarea și funcționarea birourilor electorale pentru votul prin corespondență. În acest sens, menționez că potrivit comunicărilor publice ale Autorității Electorale Permanente și ale Poștei Române, procesul de expediere a plicurilor cu documentele necesare votării prin corespondență a demarat deja, primele plicuri fiind deja expediate. Dorim să informăm și noi pe această cale, așa cum a informat și Autoritatea Electorală Permanentă, plicul expediat către alegători conține un certificat de alegător, o etichetă pentru sigilarea plicului exterior, un autocolant cu adresa biroului electoral pentru votul prin corespondență, un autocolant cu mențiunea priority, un cod de bare ce asigură identificarea alegătorului, instrucțiuni privind exercitarea dreptului de vot, un buletin de vot prin corespondență pentru alegerea Senatului, un buletin de vot prin corespondență pentru alegerea Camerei Deputaților, un plic interior ce conține un plic suport în interiorul căruia se află două autocolante cu mențiunea votat și o etichetă pentru sigilarea plicului interior. Revenind la demersurile de informare ale Ministerului Afacerilor Externe. După cum știți, a fost activat încă din data de 1 aprilie 2020 pe pagina oficială de internet a Ministerului o secțiune dedicată alegerilor parlamentare destinată informării alegătorilor români din străinătate. În prezent, demersurile de informare și de comunicare ale Ministerului sunt concentrate pe desfășurarea votului la secție, atât din perspectiva derulării acesteia pe durata a două zile, 5 și 6 decembrie, cât și din perspectiva regulilor și a măsurilor sanitare specifice aplicate în contextul pandemiei de COVID-19. Cu privire la organizarea secțiilor de votare din străinătate, menționez că suntem în curs de finalizare a centralizării propunerilor misiunilor diplomatice și oficiilor consulare privind secțiile de votare pe care le vom înainta către Autoritatea Electorală Permanentă spre aprobare în perioada următoare. Reamintesc că termenul prevăzut de cadrul normativ în vigoare pentru transmiterea către Autoritatea Electorală Permanentă a propunerilor de înființare de secții de votare în străinătate este 16 noiembrie, urmând ca Autoritatea Electorală Permanentă să stabilească prin hotărâre lista secțiilor de votare până cel mai târziu la data de 18 noiembrie. Conform atribuțiilor, Ministerul Afacerilor Externe a transmis către Autoritatea Electorală Permanentă, respectiv către Ministerul Administrației și Internelor, necesarul de buletine de vot, ștampile cu mențiunea votat și timbre autocolante și am comunicat Prefecturii București numărul de ștampile de control pentru secțiile de votare din străinătate. În colaborare cu Autoritatea Electorală Permanentă și Serviciul de Telecomunicații Speciale, în prezent organizăm sesiuni de instruire pentru persoanele care vor fi desemnate ca președinți, locțiitori și membri în secțiile de votare pentru ca acestea să se familiarizeze
cu procedura de verificare a dreptului de vot și de utilizare a tabletelor pe care va funcționa SIMPV-ul. De asemenea, a fost actualizat ordinul Ministrului Afacerilor Externe privind documentele care atestă dreptul legal de ședere în străinătate pentru o perioadă mai mare de 90 de zile. În acest sens, au fost incluse mai multe documente în cazul cetățenilor cu reședința în SUA și Cipru și avem în vedere și alte eventuale completări pe baza informațiilor comunicate de misiunile diplomatice. Lista integrală a documentelor care atestă reședința în străinătate se regăsește pe site-ul Ministerului Afacerilor Externe la secțiunea Alegeri Parlamentare 2020. În urma dialogului constant cu misiunile diplomatice, au fost constatate unele aspecte care necesitau clarificări din punct de vedere legal. Un aspect se refera la dreptul de vot al cetățenilor români aflați în străinătate cu acte expirate în perioada pandemiei și care nu au putut fi reînnoite. În acest sens, Ministerul Afacerilor Externe a solicitat Biroului Electoral Central lămuriri. Biroul Electoral Central, adoptând decizia numărul 35 pe 2020, unde a precizat că alegătorii români pot vota în străinătate cu actele de identitate prevăzute de lege, chiar dacă acestea au expirat în perioada 1 martie-6 decembrie 2020. De asemenea, am propus autorității electorale permanente o metodologie de gestionare a plicurilor exterioare conținând documentele de vot prin corespondență transmise sau depuse de alegători la sediile misiunilor diplomatice și oficiilor consulare, autoritatea electorală permanentă adoptând o hotărâre în acest sens. De asemenea, am început cu sprijinul serviciilor de telecomunicații speciale o procedură de verificare a calității conexiunii la internet în locațiile în care vor fi organizate secții de votare, precum și verificarea stării tabletelor aflate la misiuni pentru a stabili dacă va fi necesară înlocuirea sau suplimentarea numărului acestuia. La nivelul misiunilor diplomatice, a început procedura de identificare a persoanelor care vor fi desemnate de către Autoritatea Electorală Permanentă, președinți și locțuitori, precum și a persoanelor care pot completa birourile electorale ale secțiilor de votare din străinătate, dacă numărul reprezentanților formațiunilor politice va fi insuficient. În ceea ce privește secțiile de votare care vor fi organizate în străinătate pentru alegerile pentru Senat și Camera Deputaților și având în vedere contextul dificil și imprevizibil generat de pandemia de COVID-19, misiunile diplomatice ale României au primit încă din luna iulie 2020 instrucțiuni să contacteze autoritățile străine competente în vederea obținerii acordului de înființare de secții de votare, precum și a condițiilor specifice de protecție sanitară în care va trebui organizat procesul electoral la secții. Singurele state ale căror autorități au informat oficial că nu vor permite organizarea de secții de votare pe teritoriul lor, nici la sediile misiunilor diplomatice, nici în alte locații, sunt Nigeria și Malta. Sunt state care, din cauza restricțiilor impuse de pandemia de COVID-19, organizarea de secții de votare este improbabilă, respectiv Republica Democrată Coreeană, care are granițele închise. De asemenea, în alte state, din diverse motive logistice, organizarea de secții de votare este improbabilă și aici aș exemplifica Venezuela, unde activitatea diplomatică este suspendată. Totodată, în urma instrucțiunilor centralei Ministerului Afacerilor Externe, misiunile diplomatice și oficiile consulare din străinătate au demarat un amplu proces de consultare cu societatea civilă, reprezentanți ai asociațiilor și ai comunităților de cetățeni români, în vederea identificării parametrilor optim ai dimensionării și amplasării secțiilor de votare, rezultatele acestor consultări contribuind la baza argumentativă pentru organizarea de secții de votare în străinătate. Până în prezent, conform propunerilor făcute de misiunile diplomatice, estimăm organizarea unui număr de aproximativ 750-755 de secții de votare pentru alegerile parlamentare din 6 decembrie. Din acestea, vreau să menționez că 610 au deja toate elementele solicitate de lege, respectiv adresa completă, nota logistică pentru fiecare locat de vot, sinteza consultărilor cu cetățenii români, informațiile primite de la autoritățile străine competente privind numărul de cetățeni români cu domiciliu sau reședința în străinătate, acestea stând la baza dosarului și propunerii de înaintare către autoritatea electorală a propunerii de înființare de secții de votare. Așa cum am menționat, numărul secțiilor de votare va fi făcut public pe data de 18 noiembrie, odată cu adoptarea hotărârii de către Autoritatea Electorală Permanentă. Subliniez că Ministerul Afacerilor Externe monitorizează permanent situația generată de măsurile specifice impuse
pentru prevenirea răspândirii infectării cu SARS-CoV-2 pentru a evalua dacă va fi cazul relocarea unor secții de votare sau reorganizarea sistemului de secții la nivelul acestor țări. Astfel de cazuri sunt prevăzute de legea 202/2020 și Ministerul Afacerilor Externe va informa prompt cetățenii români din zonele vizate pentru ca aceștia să se poată îndrepta către alte secții de votare la care să își poată exercita dreptul de vot. De asemenea, vom pune la dispoziția cetățenilor informații despre secțiile de votare din apropiere, inclusiv prin intermediul unei hărți interactive care va putea fi accesată de asemenea pe secțiunea dedicată alegerilor parlamentare de pe site-ul Maia. Aș vrea să reiterez, așa cum subliniat și Ministrul Afacerilor Externe în cadrul conferinței de presă din 2 noiembrie, că acordul autorităților din statele de reședință nu poate face obiectul unor negocieri politice sau diplomatice. Este o decizie pe care fiecare stat o adoptă pe baza propriilor reglementări privind organizarea de procese electorale de către alte state pe teritoriul lor și în funcție de evoluție locală ale pandemiei de COVID-19 și de măsurile care au fost luate pentru gestionarea acesteia. Aceste măsuri au în vedere protejarea cetățenilor din statele respective, obiectiv care nu poate face obiectul unor negocieri. Decizii similare au fost luate și sunt luate de către toate statele, inclusiv România, și o prioritate în contextul pandemiei, nefiind în niciun fel îndreptate spre o eventuală obstrucționare a exercitării dreptului de vot de către cetățenii români. Având în vedere acest context special, vreau să îi asigur pe participanții la procesul electoral din străinătate, atât alegători cât și membrii ai birourilor electorale ale secțiilor de votare, că atât Ministerul Afacerilor Externe cât și misiunile diplomatice vor lua toate măsurile pentru ca alegerile să se desfășoare în condiții de deplină siguranță sanitară. Menționez că în ceea ce privește regulile privind măsurile sanitare și de siguranță aplicabile în incinta secțiilor de votare din străinătate, vor fi respectate măsurile adoptate de autoritățile din România, urmând a fi adaptate la măsurile stabilite de autoritățile statului de reședință. Este evident că măsurile adoptate în statul de reședință sunt prioritare și trebuie respectate. Vom informa de asemenea în timp util cetățenii români din străinătate asupra acestor condiții. În acest sens, misiunile diplomatice sunt într-un dialog constant cu autoritățile străine competente pentru a identifica și implementa măsurile specifice de siguranță și protecție, care știți prea bine că diferă de la un stat la altul. În oricare din situații, Ministerul Afacerilor Externe va asigura sumele necesare pentru achiziția materialelor de protecție și sanitare, precum mănuși, măști, dezinfectant și nu numai. Toate secțiile de votare vor fi dotate cu materiale de protecție, iar în unele cazuri sunt posibile măsuri suplimentare impuse de autoritățile competente din statele, regiunile unde sunt organizate acestea. Și aș doar să exemplific cum ar fi măsurarea temperaturii cu termometre non-contact, fluxuri separate de intrare-ieșire din secția de votare și alte măsuri care le impun autoritățile locale. În plus, tot în vederea asigurării unor condiții optime în contextul pandemiei, cadrul normativ actual prevede unele măsuri care se reduc la minimul contact fizic, listele electorale nu se mai întocmesc în format de hârtie, ci electronic, prin intermediul terminalelor informatice utilizate în secțiile de votare. Codul numeric al alegătorului este preluat automat în cazul celor mai multe acte de identitate, alegătorii semnând electronic pe tablete. Fac un apel pe această cale la alegătorii care se vor prezenta la secțiile de votare organizate în străinătate să respecte măsurile uzuale de prevenire a infectării cu SARS-CoV-2. Respectiv să poartă masca de protecție, să se dezinfecteze la intrarea în secție, să păstreze distanța minimă legală impusă de autoritățile locale, inclusiv în timp ce așteaptă la rând pentru a intra în secția de votare, se evite la prezentarea actelor de identitate la preluarea ștampilei și a buletinelor de vot, manipularea acestora fără dezinfectarea mâinilor, în prealabil și a contactului direct cu membrii biroului electoral al secției de votare. Doresc să vă reamintesc faptul că, în vederea asigurării și desfășurării alegerilor parlamentare în străinătate în condiții optime, Ministerul Afacerilor Externe a propus amendarea legislației relevante pe baza lecțiilor învățate ca urmare a alegerilor prezidențiale din anul 2019. Astfel, pe scurt, principalele elemente privind desfășurarea procesului de vot în străinătate în urma modificării în Parlament a cadrului legislativ vizează:
Votarea în străinătate se desfășoară pe durata a 2 zile, sâmbătă 5 decembrie și duminică 6 decembrie, în intervalul orar 7:21, ora locală. În situația în care la ora 21 mai există alegători în localul secției de votare sau la rând în fața secției de votare, acestora li se va permite să voteze până la ora 23:59, ora locală. De asemenea, listele electorale din străinătate nu se vor mai completa pe hârtie, ci vor fi generate în mod electronic pe tabletele utilizate în secțiile de votare. Cetățenii români cu domiciliul sau reședința în străinătate pot vota la orice secție de votare, chiar dacă nu s-au înregistrat în registrul electoral pe site-ul votstrăinătate.ro. De asemenea, partidele politice pot desemna pentru fiecare secție de votare un reprezentant și 2 supleanți care vor înlocui titularul dacă acesta nu poate fi prezent la activitatea biroului electoral al secției. De asemenea, s-a introdus posibilitatea majorării componenței biroului electoral ale secțiilor de votare cu până la 15 în preziua sau ziua votului dacă președintele biroului electoral al secției de votare constată că situația o impune. De asemenea, posibilitatea înlocuirii reprezentanților partidelor politice care nu confirmă prezența cu până la 3 zile înainte data alegerilor cu supleanți sau cu orice alți cetățeni cu drept de vot. La final, doresc să lansez un apel către cetățenii români din comunitățile din afara țării să se implice în activitatea secțiilor de votare ca președinți, locțuitori sau membri. După cum știți, resursa umană a misiunilor diplomatice și oficiilor consulare este redusă în raport cu necesarul optim de membri pentru un număr atât de mare de secții de votare, mai ales în contextul pandemiei actuale. Un număr insuficient de membri va conduce la desfășurarea procesului electoral într-un mod greoi. Cozile în fața secției este posibil să crească. Și de aceea mizez pe spiritul civic al concetățenilor noștri, ca și la alegerile prezidențiale de anul trecut, de altfel, cum au participat în număr foarte mare, ca împreună să desfășurăm votarea în condiții excelente. Vă mulțumesc foarte mult! Domnule Ivan, vă mulțumim! Așa cum anunțam la începutul conferinței, avem timp și pentru eventuale întrebări. Dacă sunt întrebări, o să-i rog pe colegii mei să ne ajute cu microfoanele. O să vă rog să vă prezentați înainte de a adresa întrebarea și o recomandare de ordin tehnic să vorbiți cât mai aproape de microfon. Mulțumesc! Sunt întrebări? Se pare că nu. Asta e un lucru bun. Atunci vă mulțumim mult pentru prezență. Aveți întrebări? Câți români nu vor vota? Am înțeles că e vorba despre Malta și încă o țară. Câți sunt? Aveți idee? Malta și Nigeria. În general, în Nigeria nu am avut mai mult de 100 de alegători, indiferent de evenimentul electoral, iar în Malta câteva sute. Dar precizez, aceste informații au fost făcute publice de către misiunea noastră diplomatică care gestionează spațiul maltez, fiind făcut public faptul că nu se va vota și îndemnând ca cetățenii români aflați în Malta și cu domiciliu stabilit sau reședința să se poată înscrie prin a vota prin corespondență. Dacă mai există alte întrebări? Ok. Vă mulțumim mult pentru prezență. Vă urăm o zi bună. La revedere. Mulțumesc, o zi bună.